stăm de vorbă cu Camelia Potec la Gala Campionilor. Noi suntem chiar din orașul lui Noris Măgeanu. E pietrul nostru. Cred că prezența aici se datorează și lui, nu? Ca pentru susținere, da? Care este legătura totuși între înot și automobilism? Sportiv și unii și alții, totuși. În primul rând, legătura este că aceste două federații au în fruntea, sau în fruntea acestor două federații se află oameni tineri, oameni ambițioși și, în general, oamenii tinerii din sport sunt alături unii de ceilalți. Suntem o mână de oameni, pentru că dacă vă uitați câți foști sportivi sau câți oameni tineri își doresc să conducă aceste federații, suntem o mână de oameni și nu putem să nu ne ajutăm unii pe ceilalți. Este adevărat că și Noris a fost la gala natației de acum două săptămâni la invitația mea și această invitație, această prezență la gală m-a onorat, așa că nu puteam să nu vin și eu la Sinaia. În zona noastră a circulat un zvon, puteți confirma sau infirma, în urmă cu câțiva ani, că ați fi putut ajunge la Câmpul Lung în postură de antrenor, e adevărat? Eu? Nu, eu am spus de la început, încă din perioada când făceam sport de performanță, că nu-mi doresc să devin antrenor. În momentul de față mi-am dorit și am terminat cursuri în turism, am terminat facultatea de turism, am investit în turism și ăsta era gândul meu după ce m-aș fi lăsat de sportul de performanță, dar iată că viața îți oferă surprize plăcute, iată că de 2 ani de zile sunt la conducerea Federației Române de Natație și Pentatlon Modern, o federație care este într-o continuă dezvoltare. Pot spune, să zic așa, la sfârșitul acestui an, că 2015 este anul renașterii natației din România și cred că rezultatele sportivilor noștri vorbesc de la sine. Așa că suntem pe un, să zic, trend ascendent și cu ajutorul lui Dumnezeu, cu multă sănătate pentru sportivii noștri, lucrurile pot deveni frumoase și în sportul din România.